Cum să găsești cea mai bună friteuză cu aer cald? Tehnologia cu aer cald de la Friteuza Air Fryer te va ajuta să ai parte de o experiență bună de fiecare dată. Vezi în Biotop 3 modele 2024. Este important doar să înțelegi că nu toate modelele sunt realizate la fel și unele prezintă o calitate mai ridicată decât restul. Hai să vedem împreună de ce opțiuni dispui. Mai jos ai un top cu cele mai bune friteuze fără ulei disponibile în momentul de față. 1. Philips Air Fryer. Acesta folosește aer fierbinte pentru a găti alimentele tale preferate cu puțin ulei sau chiar fără a adăuga ulei, astfel încât poți prăji cu până la 90% mai puțină grăsime. Savurează preparate cu gust minunat, crocante, la fel ca produsele prăjite în baie de ulei, cu cea mai redusă cantitate de grăsime. 2. Tefal Dual Easy FRY Grill. Friteuza cu aer cald Tefal Dual Easy FRY Grill Y905P10, 2700V, capacitate 8, 3L, 8 programe automate, tehnologia extra crisepe, vas antiaderent, display LCD, gri. 3. Philips HD 9285. Cu Philips Air Fryer XXX, seria 5000 consum mai puțină energie electrică. Economisește pana la 60% din energie. Putere 2200V. Lungime cablu 0,8 m. Capacitate 7,2 L, 1,4 kg. Greutatea dispozitivului 6,25 kg. Număr de portii 6. Număr programe automate 8. Dimensiuni 410x 300x 330 de mm. Culoare negru. Ce beneficii ai când cumperi o friteuză cu aer cald de calitate? Friteuzele cu aer cald sunt acum nelipsite în bucătăriile moderne, nu doar o tendință trecătoare. Astfel de produse au beneficii importante, mai ales dacă vrei să adopți un stil de viață sănătos sau cauți modalități mai convenabile de gătit. Un prim avantaj este sănătatea. O friteuză profesională folosește mult ulei, care nu e așa bun pentru o dietă sănătoasă. Cu friteuza electrică poți găti fără ulei deloc. Asta înseamnă mai puține grăsimi și calorii în mâncarea ta preferată, scăzând riscul de boli de inimă și alte afecțiuni. Și nu trebuie să renunți la gustul crocant al cartofilor prăjiți sau la aripioarele de pui aurii și suculente. Alte avantaje ar fi acestea. Comoditate. Friteuzele cu aer cald sunt foarte ușor de folosit, adesea având setări prestabilite pentru diferite alimente. Asta înseamnă că poți obține rezultate perfecte apăsând un buton, fără să mai selectezi temperatura sau timpul de gătire. Și multe se opresc singure, deci poți să te relaxezi sau să faci alte lucruri în timp ce mâncarea se gătește. Funcții multiple. Multe modele au alternativa de coacere, grill sau rotisare. Asta înseamnă că poți încerca o varietate de rețete, de la cartofi prăjiți la pui sau alte tipuri de carne. Friteuza cu aer va deveni un erou neașteptat în bucătărie, deschizând ușa către o lume întreagă de opțiuni culinare, fără să ai nevoie de mai multe aparate de gătit. Ușor de curățat. Să fim sinceri, nimeni nu se bucură de curățenia de după gătit. Mai ales când e vorba de grăsimea lăsată de prăjirea cu ulei tradițională. Friteuzele cu aer cald sunt ușor de curățat, iar zonele vor fi spălate rapid. Asta înseamnă mai puțin timp petrecut pe aceeași activitate și mai mult timp liber pentru tine. Aspecte critice atunci când alegi o friteuză cu aer cald. Mai jos îți voi lăsa o listă de factori pe care îi consider foarte importanți atunci când cauți o friteuză cu aer de calitate. Capacitatea friteuzei. Capacitatea friteuzei va determina cât de mult se va găti simultan. Gândește-te la nevoile tale și la numărul de oameni pentru care gătești în mod regulat. Dacă ai o familie numeroasă sau vei găzdui petreceri sau faci întâlniri cu prietenii, ai nevoie de o friteuză cu capacitate de 5 litri minim. Vei pregăti porții generoase de cartofi prăjiți, aripioare de pui sau chiar un pui întreg frecvent, fără dificultate. Dacă vrei un air fryer pentru tine sau 2-3 persoane, este potrivită o friteuză Tefal sau de la alt brand de 2-3 litri.
Aceste modele mai mici sunt perfecte pentru persoanele care nu au nevoie să pregătească cantități mari de mâncare deodată. De asemenea, spre deosebire de friteuze duble, sunt adesea economice și ușor de depozitat. Cu alte cuvinte, vor fi ideale pentru un spațiu limitat în bucătărie. În general, modelele de mari dimensiuni sunt profesionale și consumă mai multă energie. Prin urmare, este recomandată găsirea unui echilibru între capacitate și buget. Puterea friteuzei. Puterea unei friteuze cu aer cald este măsurată în UAT/V și indică cât de rapid poate aparatul să atingă temperatura necesară gătitului și să o mențină constantă pe durata procesului. O friteuză cu o putere mai mare va încălzi aerul mai rapid, reducând astfel semnificativ timpul de așteptare până când mâncarea este gata. De exemplu, o friteuză cu o putere de 1700 V va fi mai eficientă în gătirea rapidă și uniformă a alimentelor decât una de 1300 V. Acest aspect este crucial, în special atunci când ești în grabă și dorești să pregătești rapid o masă, fără a sacrifica calitatea sau gustul. O friteuză cu o putere mai mare se descurcă mai bine în gătirea unor cantități mai mari de alimente sau a celor care necesită o temperatură mai înaltă pentru a fi gătite corespunzător. Prin urmare, dacă ai o familie numeroasă sau îți place să gătești în cantități mari pentru a economisi timp, atunci alegerea unei friteuze cu o putere mai mare ar putea fi cea mai potrivită. Intervalul de temperatură. Gândește-te la intervalul de temperatură ca la culorile de pe paleta unui pictor, cu cât sunt mai variate și mai largi, cu atât ai mai multe opțiuni creative. La fel e și cu friteuza cu aer cald. Un interval larg de temperaturi îți oferă libertatea să încerci diverse rețete. De la friteuze care necesită încălzire bâlând de la 75 de grade Celsius pentru a dezgheța sau a fermenta alimente, până la temperaturi înalte de până la 200 de grade Celsius sau chiar 205 grade Celsius. Acestea sunt necesare pentru a obține o crustă crocantă la cartofi prăjiți sau la aripioare de pui. Diferența între o friteuză cu un interval de temperatură limitat și una cu un interval mai larg este importantă, mai ales dacă ești pasionat de gătit sau îți place să experimentezi în bucătărie. Cu cât ai la dispoziție un spectru mai larg de temperaturi, cu atât poți pregăti o varietate mai mare de mâncăruri, transformând friteuza dintr-un simplu aparat pentru prăjit într-unul multifuncțional, capabil să coacă, să frigă și chiar să usuce alimente.